Salut și bine v-am regăsit la un nou episod de Roblox. Astăzi suntem pe Lifting Simulator, băieții mei, cu Stage 2. Nu este așa mare, bă, m-am chinuit foarte mult, am stat 7 ore în continuu. Nu chiar în continuu, am stat doar 7 ore, aoleu, tobele vreau. Am stat 7 ore în continuu să fac Stage 2 cu puterea de foc. Și am stat, cred că mai mult, doar să iau prima din primele. Am avut foarte mare noroc, am bătut pe ăla de vreo, nu știu, stai. Dar n-arătă de 20 de ori, nu știu, băieții mei. Acum vreau ce se mai întâmplă cu voi, sunteți bine, nu sunteți bine, nu contează. Ce mai spun și eu, băieții mei? Dați like, share, subscribe și nu uitați de clopoțel. Da, asta nu cred că e mai mare ca mine, dar nu e mai mare că e buff, în total, se spune normal, te spune buff, dar eu îi spun buff, că îmi place. M-am dat mai încet jocul, cred că să-mi iau copyright dacă am muzica, e muzică de copyright. De asta e cam seară. Vedeți și voi cât e ceasul? Că ce să mai spun și eu, nu e nimic, nu e nicio problemă. Astăzi este ziua. Da, pot să stau cu el. Și arată asta și cu ăsta și gata, s-o speria băiatul. Este foarte mult lag, nu chiar. Sunt 20 de oameni, 30 de oameni. Cât mult lag, să vedeți și voi ce are unii oameni. Are ăsta care acum s-a băgat nou. Și este foarte insane de greu să-l faci. Eu am uitat să mai dau seara. Am vorbit cu voi în 2 minute. Alt cont, dar mi s-a șters din păcate și aveam foarte mare. Aveam Stage 3. Oh, ce? Aveam, da, mă, pot să le iau. Stai chill. Aveam Stage 3 și am avut autobuzul. Și aproape îmi dădeam Stage 4, deci m-am întristat foarte mult și așa că nu mai am jucat câteva luni întregi. Chiar ani, nu, chiar un an să zic. Maxim. Nu mai m-am jucat că m-am enervat, că aveam foarte mult și aveam aproape a doua putere. Eram foarte mare, aveam 1 trilion, băieții mei. Atunci am zis că e gata, de mâine îmi iau puterea, că am avut întă, că nu am stat afecat foarte mult. Deci nu vă dați seama cât am stat să fac că nu-mi dădea nici bân, dădea 100 mă. Vă dați și voi seama, nici cu un bân e și insane de greu. Hai să ne dăm sell, să ne cumpărăm ăsta. Cred că o să cumpăr infinit, dar nu acum, n-am încă destul. E cam scumpuleț un pic, n-am ce să spun infinit. Ia, uitați-vă și voi dacă nu știți. Cred că o să iau double coins. Nu prea. Nu, zic eu ce o să-mi iau și ăsta. Nu știu, ceva de genul. Și infinit ăsta, că nu strică să ai infinit acolo. Mai ales, bă, băieți, double coins. E genial, vă dați seama. Ăla clar că e mai mare ca mine, nu vreau să mă bat cu el. Nu știu, e cam prost că și-o lua copac, că nu merită să-ți iei copacul, dar puteți să-și dai Stage 3. Dar nu-mi pasă. De-abia aștept să fac și o Stage 3 înapoi. Să am toate cele înapoi, să fiu. Și aveam, nu ăsta. Și aveam a doua parte. Asta e prima, normal, și mai trebuie să fac una. Și bam.
Nu contează, nu ne pasă, nu ne pasă, să vedem. Nu o să pot să bat boss-ul. Trebuia să fac 100 ca să pot să-l bat. Adică nu singur, vă dați seama, niște ajutori de la prieteni. Adică, nu români, vă dați și voi seama. Stăteau aici și la el și îi dădeam vreo 20 de bucăți. Câte 19 de fiecare. Și am stat afeca foarte mult, vă zic. Aș vrea să într-o zi o să ajung ca ăsta, chiar și mai mare de atât. Și nu prea merită chestia asta. Deci, aici așa. Când dă 2 bă, la 5.000 de Robux. 2 bă, nu poți să-ți dai rebirth-ul și nici chiar atât de multe nu poți să-ți iei. Bă, 55 mă, nici atât, dar dacă ți iei câte una de la 49, îți dă de fiecare dată mai mult. Și de asta zic eu că merită. Da, chiar merită să jucați jocul ăsta, vă recomand. Bă, poate te mai enervezi la un moment dat că nu poți să bați boss-ul din prima, lasă-mă. Are stage 3, nu e nimic, așa vreau să mă fac înapoi bun. Vreau să bat pe ăla, îl văd. Cam distanță mare. Dă-i și tu în cineva ca să poți să vin către tine. Are tobele ca mine, cred că n-are stage 2. N-are stage 2. Dă-i odată în mine. Dă-i în mine, dă-i. Hai mă, dă-i. Dă-i în mine. Stați un pic, băieții mei. Nu, mi s-a blocat un pic jocul, nu știu ce a avut. Ia uitați-l, ai frumos cum stă, mă așteaptă să-i dau bucata. O avea el, poate să fie bule. Da, nu-mi pasă mie, trebuie să-l bat. I'm so sorry. Îl bat destul de greu, dar are motorul și e greu de făcut. Hai mă, dă-i odată în mine să nu mă supăr pe tine. Opa, așa, scuzați-mă, stați un pic. Îmi pun ăsta în loc de ăla. Să nu mai mă apropii că sigur dă destul de mult damage. Nu știu cât dă, dar va trebui să-i dau cu ăsta că nu vreau să mă apropii. Și am zis că nu mă apropii, am zis că vreau să mă apropii foarte repede. Cât am timp. Bun. Sper să mai fie unul bole ca să pot să-l bat, că vreau să fac, mă fac al doilea chestii de bun. Ia, dai mă în cineva, hai, ai tupeu. Poate ai tupeu. Vreau să-l omor, îmi pare rău pentru asta, dar nu contează.